dracului. Bă, prostule, zi era unul să iei. Lasă tot cu două. A zis două. Lasă-mi să mai nebunesc puțin pe ăla. Moare unul de la Femtor în bază, tati. Jump check. Mă, Hai lasă că- și ușa deschisă, doamne, ar și paturile. Nerle cine? Omoară-l. Are o grămadă băi ăștia, ne-au dat duce dracu. Hai, eu sunt la altă bază, sunt eu prost cu aia. Aoleu. Bă, cred că te duci tu, fără să dai seama. Ăsta e full de farm. Cred că ai dat, Te-ar da pe tine flamethrower-ul la prostule. bă, cred că ai dat tot din greșeală. Bă, Alexandre, și topi, să mor tu. Bă, dai și unul pe alură, de unul de la bază. Poți să fii să nu știi cum arată baza ta și unde e pusă. Diana? A, e pe deep. Cine mai e la bază? Că nu văd că se Ăștia ataci. Îi luai și farmul, Nerle, să lași pe că scap. Cât avea? Ce se retardat ce să știa? Da, pe mine, în mine dădea Femtor. Bim. De bătuși la ușă, ce făcuși? Chiar ești prost rău. Cât dacă să cu baza și locația bazei și tot. Scăpai și cu farmul de la Are ea. greșit și monumentul, credea că e Ia trainer. fă o poză, că Ba, scrie. da, eu la 3 iar cu aia. Bă, e bolnav, mă jur. Aia, A dacă greșit. urmăresc toți. A greșit monument, a greșit baza. Lasă repede pe ras. Da, nu cred că o să murim amândoi. Nu cred că muri, hai că... Aruncă-te grasule.